Hei, salutare, dragi prieteni! Astăzi o să ne jucăm Tower of Hell și Adopt Me. Deci da. Dacă nu mă auziți așa de mine, nu știu. Cred că îmi place o sonor, dar ok. Haideți să începem, numai că trebuie să așteptăm să se încate, fiindcă așa amingă, Doamne, cât de mulți. Și să ziceți ce oferte aveți la o vulpiță de asta, fiindcă acum vreau să mă joc Tower of Hell și după aia vreau să mă joc încă Tower of Hell. Deci da. Ok, nu mă descurc așa bine, vă că nu sunt cu obiurile. Da, mă descurc. Dar am ajuns odată sus de tot. Și acum de 4 minute. Nu cred că ajungem sus în 4 minute. Cred că o să ajungem pe mijloc. Nu știu exact. Deci, gata, am revenit la distanță, că înainte chiar nu reușeam să... Nu! Deci un portal mai bine. Aud culoarea aia verde faină. Eu am culoarea roșie. Și dacă vreți să mai relive tema aia, am și culoarea asta galbenă. E că îmi place foarte mult și ea. E foarte cute. Da, 0 a fost roșie. Care a fost? Să nu mi mai iau deloc, îmi place cum sar. Să da. O să le port într-un alt video pe acelea, dar o să încerc să filmez cât nu foarte mult, fiindcă aia, haideți să mergem sus. Da, nici nu l-am atins și am căzut. Nici l-am atins. L-am atins și a căzut. L-am atins și nu m-a omorât, asta e ideea. Ce tare e. Bine, faceți mișto de mine. Hei! E foarte greu. Știu, dar nu să ne aer liber. Eu nu mai pot suporta să stau aici, fiindcă e cu sărită asta și nu-mi place. Îmi pare foarte greu. Și ne jucăm și Adopt Me după aia. Da. Aici e ușor. Aha, da, aici e ușor. Primul este foarte cel mai ușor. Numai că acolo nu pot. În cauza la... Ce nu pot. La defectul. Dacă ăsta sare un pic mai teamă. Adică săritura mea. Dacă dădea de alea de sărit. Bă, da, alea sare în continuu să zică că nu. De la mă lasă omul ăsta. E nob. E un nob, mi-a dat Robux mai de mult. Dar nu mi-a făcut nimic cu Robux și aia. E interdite animale pe noi. Da, dar trebuie să-mi fac skin-ul, dar nu mai. Nu știu când mi-a dat 5, nu știu. Dacă mi-a dat 5, nu știu ce. Că nu mi-a luat nicio haină, cred. Nu. Da, eu așa rămân. Da, când o să am mai mulți Robux, o să vă spun, dar oricum nu m-am.
I-a fost nu, dar am bătut joc dimineața. Am chinuit de 2 ori să ajung acolo. Mă chinui de-a 4-a, de-a 3-a? Ba da, de-a 4-a. Dar nu. Oh my god, oh no! Mă, dar nu am văzut. Dar sunt secretării dacă voi în fiecare când vă jucați, ajungeți sus. Scrieți în comentarii asta, chiar vreau să văd. N-am mai postat decât 3 luni, ceva de genul 4, nu mai știu. Dar acum am postat iar și să nu uitați care vin episoade cu multe lucruri cu Ava King dacă doriți. Și chiar și mai multe episoade, deci fac o grămadă de episoade. Ava King, spuneți voi în comentarii. House Flipper, care se joacă cu Cristina. O să mă joc de toate chestiile și mai fac un video. După videoul ăsta mai fac un video cu Ava King, pe care m-am jucat în viața mea. Ba da, m-am jucat cam pe telefon, cam pe nu pot sta. Mă refeream, ok. Așteptăm să se ducă minutele. Aoleu, ce mă mănâncă. Deci avem aici 2 bănuți, dar e ok și 2 bănuți, adică ne cresc mai mare că eu am 63 ca. Nu, da, asta roșie dacă te duci pe... uite, ăla avea o culoare faină. Dar era tare dacă puteam să facem trader de astea. Dar chiar pot, că e o loverșoară mea de într-o zi 10.000 cam strâns. Și am vrut să-mi iau într-o zi tot așa o grămadă de astea la fecioara mea. Îi trebuia 10.000, așa că i-am. Să pună toată ziua numai scuter, mai bine și la lasere și îmi dădea și mie întreți, îmi dădea și mie ce vreau. Dar na. Oh my god, e faină asta roșie, când e roșie așa faină. Când am ca prietena mea, are roșie. Acum vreau să strâng bani pentru toată de asta, deci îmi pare foarte rău, dar nu vreau să strâng bani pentru de asta. Fiindcă îmi place foarte mult asta. În primul rând, eu nu reușesc, asta e și ideea, că nu reușesc. Hai că ne-am jucat un pic.